bebe. Și-ți place? Ești bucuroasă? Îl iubim pe bebe? Da. Da? Da, puiu. Încet, încet. Uite-l. Uite-l. Iubită, mama. Nu da perilă, mă. Încet, încet să nu lovești, da? Nu pune mâna pe bebe că lovești. E mic, puiu, mic, mic, mic. E mic. Mic. Bebet. Pat. În pat, mama, dar nu vrea să stea în pat, mama, și plânge. Zici că îi pui foc acolo. Mergina. Uite-l. Uite, mami. Bebe. Uite, bebe. Ce aia? Are pantalănași, mama, așa cum ai și tu. Și aia? Asta e păturica, uite. Uite, vezi? Păturica. Și aia? E bluzița, mama. Ce aia? Mânuța, mama. Uite ce ai mânuța. De. Așa. Și aia? E și tu ai aia? Să uiți la față. Ce aia? Păturica, mama. Nu, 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 nu. Deja îi încolțești idei crețe în cap. Cred că e... Bă, bebe! Bă, bebe! Bă, bebe! Bă! Bă, bebe! Bă, bebe! Și încet să nu trezim. Că bebe plânge dacă îl trezești. Uite, mami. Ce bebe? De la mama. Ce bebe? Parcă ai venit cu un acțibit. Fac la bebe. Ce bebe? Uite-l, bebe. Ce bebe? Ilo. Vezi? Ilo. Încet, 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 mama. Să nu speriem, da? Uite-l. Să nu speriem, da? Bă, bebe! Îl iubești? Da. Pe mami o iubești? Bebe! Bebe! Bebe, mama. Încet, încet, încet. Unde bebe? Uite-l acolo pe bebe.